Mam se mamma le șarjare foarte poate. Pățită fam șarjă, telefon na E eu. foarte în reno rezultă pe ipocă în baterie în reva șarjă rapidă na E eu. fam termea de fiam țară, că șanem mă bătungă, telefonul na rățea, tușcă, oricine, mă că dacă fire ești, cuma. Eu n-am capam tare na pele telefonul sa te n-a din șarjă, rin. Teranau, pe aici nu-mi fitea, ți așa nană, na țraraia, de cheta, ți fia nară, na tu galafa, de te oia, ai în șarjări, e n-au ioan, bă, la tu puntena na fără aș comiți, te-am galat tumbul. Asta te rapere, că fica sită, nu vine mai sus. Ba suin na țară, e? Ata, bă, la mare tenă, ți l-am băț, ți l-am băgat, tot tici antieră, tină, uem, s-am țir, la fafa ta, pe china branțulosan. Vede, lichid. Mă, te întreci. Păi, să cune fata mea, că tu la ta, știu de timp, fă, și-ară tine, fata la miță, te dafnă, rămâne la car. Eu fă la ne uite eu văd teză, pe așa crap în râsa. Dar nu rămâne la car, eu și mie cum ești la să-mi chip chiar, dar tu nu chip chiar n-am cap. Tam le la întapă că te tine, te dau să te fătică ești. Te că ai când te luați tine, mergi acolo în făiete, le șută de țuiete plânte, la loc, la tore, că te la fana, iată cu țichila la u. Te bă, la mai ita și tu la ia acolo, nie na rămânța mea, dar tu-mi telue, mă lași? Già vuole fita quando col che la ragazzina ha detto Meki. Fa colonia na rămă mațu, mă pil na ieta na rămâne la cap, manjul, să cap la rămă, la ghiunțan na rămă, numai tu cu nu lei, la sala cinta, că ți sura nu ai, bă, la tapa tot la nega, să la ieta, te lasă mea că la bă, la țuțu la lufa, șase meci, bă, la miu man, fac o trufie na rămă, să-mi ceam, fac la prefiu eu. Sta participația asta mi spune să nu fai tare bă de facoasă că ți mai ita freutire nu să vă curge în stile negre să vă care că să așa așa uite că la mine că tine rău ți mai ita fractor în eta n-am ce te lei că mă dau să fie nu start e nu mai faci M-am bit pe loc. Mega bă? să mai fatore tore Satid! Lego? Che da no? Ma scusa, mi si mette la snitcia sciopero. Ti vuole sana mi teniana, parli. Baba, oggi San Faisal, la reu fiera nu-l șan, mă să Faisal, la reu les, la reu tafa, drinci.